Este așa, vreau să vă cum să vă instalați Minecraft. Foarte simplu. Uite, scrieți mob.org și dați să caute și direct vă duce aici, nu știu, vă duce, că am mai intrat pe site-ul ăsta. Uite, acum vedeți San Andreas, cred că unii din voi știți, eu am pe calculator, dar hai să am și pe telefon, dar și scrieți aici, searcă în game, Minecraft, uite, Minecraft Story Mode, puteți să vă puneți, doar că Minecraft Story Mode nu-i chiar cine știe ce, mi-am pus eu, da, telefonul meu nu permite Minecraft 17.9, dar permite totuși alte versiuni. Abia ai 14 asta, adică poate asta mi se stă și filmez. Uite, îi dați download și aici puteți să alegeți versiunea 0.15.1.2, 0.15.90 și aici scrie Minecraft 0.0.0, Minecraft 0.7.6. Nu vi le recomand pe astea. Uite, de 1.11.0 vi le recomand. 0.13, 0.14. Astea cu 0 în față nu le-aș recomanda. Dar, nu știu, unele merge pe calculator. Dar și dați click la una. Doar că eu am Minecraft pe telefon. Nu vă uitați la GTA Vice City, că mie pe telefon nu merge. Dar că mie am Minecraft, uitați, Minecraft 14.1, uite, îl vedeți? Avem și noi schinulețul nostru. Da, vreau să vă zic ceva. Voi puteți să vă puneți, da, dacă vreți să jucăm pe serverul MyWorld, hai să vedem, IP-ul, seed-ul 162392943. Voi puteți să dați pauză, să copiați o foiță și mai puteți să vă dați în continuare și după ce terminați puteți să așa. Și cam acesta a fost tutorialul nostru și pa, pa!